Dacă nu facem nimic, atunci noi suntem în drum peste jumătate de an, maxim un an. Păi să se termină contractul ăsta care, da, înțeles. Da, și atunci nu m-au apărut Airbnb, de ghie nu m-au apărut. Noi am început să testăm, să vrut să testăm ceva nou. Am zis, la un apartament, ne-am reprofilat toate apartamentele și s-au primit că problema și ei ne-au creat o oportunitate de dublă. Și din asta, ce faceați, de fapt, în apartamente prin Airbnb? Le dădem chirii pe un scurt, pe un tip mai scurt și cu până mai mare. Da? Și după asta au apărut oportunitate să luăm un întreg bloc de apartamente și am mai luat încă un bloc, pe urmă am luat un hotel și așa am ajuns la o afacere cu 30 ceva de oameni, cu un rulaj de 4 întreg și 2 milioane. Am crescut foarte rapid. Asta atât în timp de undeva 8 ani. Da. La un moment dat, tu cumva ai dat tot managementul mâinile unei echipe, uh-huh, și te-ai detașat și ai decis să faci altceva. Da. Ce s-a întâmplat? Iar a fost un șoc. Iar a fost un șoc. Eu când eram în închisoare, la prima etapă eram închis, da? Nu puteam să ies. Țin undeva o stămână, îndeoși nu ies din cameră. Și eu atunci, experiența de 6 luni, burle în cap, zic, scriu. Și am început să scriu. Am văzut asta într-un film, se numește Hurricane, pe limba engleză, cu Denzel Washington, când despre un boxer care îl numea Harry Kane, e un caz real, pe care l-a închis pe drept în închisoare, pe moarte, până la moarte, pe viață. Și el întâmplător s-a primit că cineva a găsit cartea lui, un băiețel, și așa s-a primit că l-a scos, înțelegi, prin cartea aceea lui. Și el, niște lucruri care el le trăie acolo, le scrie, care eu le-am luat și am început să scriu. Am scris cartea acolo, când era prima carte. Și de cartea asta în cap și o apărut o posibilitate să o public. Eu atunci eram de afacerea asta mare și așa mai departe și pentru mine era wow. Am zis, de la zero, de la nic. Într-adevăr era o inspirație, bani. Nici nu mă gândeam niciodată ca să pot să fac așa bani, da? Să am așa bani. Așa venit, da? Și atunci am publicat cartea asta. Eram să o public, tamam, lucram să o public, să o editam. Da, să o public. Vrem să o public. Și m-am întâlnit cu o persoană care m-a ajutat cum să o structurez, așa mai departe. Eu scris mai mult de cărți, 50 cărți. Și zic, dă să facem un interviu la radio. Și e ca așa cum suntem, acum vorbim. Noi în ziua și ei ne-am întâlnit, am structurat cartea, tot eu aveam scris, eu aveam editat, eu, dar nu știam cum să public. Și atunci, eu zic, da, hai să facem. Și ne-am întâlnit, e ca așa, și mă întreabă deodată, bună ziua, e că la noi o spuție este Vadim Țurcanu, autorul Vadim Țurcanu, cum se numește cartea dumneavoastră? Dar eu, noi atunci numai am decis cum să numim cartea și am făcut designul la, fix așa, noi am stat cu 4 ore înainte de interviul ăsta, am setat structura cărții, cum se cheamă designul la copertă. Și eu ne-am dat seama că eu nu știu cum se numește cartea mea. Că numai atunci am decis cum se numește, da? Și eu am deschis cum se numește, așa o chiatră. Am venit, zic, și fel de autor este, și știi, și m-a sfințit că eu sunt o persoană care și cu cine mai, nu-mi să mergești lumea, știi, am zis, și vorbești tu, ești, mm-hmm, autor, dar tu n-ai, nici nu știi cum se numește cartea ta, știi, și m-a sfințit foarte, foarte proști, parcă ne-a luat, că, parcă mi s-a părut că au fost vreo 2 ceasuri până și am dat numire la carte, că am dat totuși că am primit de la designer copertă, designer copertă, dar trebuie să ne-l deschid, dar e că pauza asta a fost mortală. Și eu zic, ei, lasă, m-a simțit-o, am avut chiar asta pe inimă. Și am fost un interviu și parcă asta puțin frânam de la începutul ăsta bățos. Așa, am spus cu trecut interviu, nu chiar fain. Și am avut interviu și eu am început, m-am pus iar la scris, la structurat carte, de-am să dau, gata, s-a dus în oceanul internetului, știi?
Las, publice și fie ce fie, da? Da, dar zic, e public, public, eu niciodată n-am auzit, n-am auzit, n-am văzut la radio, eu, n-am văzut la radio și ala. Zic, așa, poate nu ați ascultat nici alții. Interviul ăsta, știi? Și... Și am prins. La un moment, dar atunci nu pe eram activ, pe Facebook eram doar de în afaceri. Și așa, prima dată, am avut 4 notificări la pe Facebook. Cum a... Ce ai zis de fata? Când colo de radio l-ascult, da? Când colo de radio totuși l-ascult. Și eu m-a tagat acolo. Și oamenii m-au pus like. Știi? Și m-a simțit așa un fraud. Știi? Mă spune că eram așa director. Eram director companiei mari și mai departe. Da, n-aveam difurc, eu știu cu oameni din Moldova, dar atunci nu eram. Dar totuși eram asta. Și aici am un interviu, unul, parcă eu așa m-am văzut că am frânat la carte, parcă și cu, știi, parcă așa m-am simțit fals. Și două de-astea diferite, unul ceva și joc eu, ca un fel la lume, ca un fel masca mea, director, așa mai departe, cu la pizac, cămașa, așa mai departe. Și persoana asta care spune că e autor și că tare nici nu știe cum se numește cartea și Prostelan și așa mai departe, toate acestea, adică două persoane s-o evit ambele părți a lor, știi? A lui aceeași. Și că adică mi-a stat tare, tare rușine de a doua parte. De asta, da? Așa, ne-a luat, nu putem să ies din birou, să ies mă vad nimeni, pentru că așa ne era rușine să ies în față. Nu mai știa nic să trec pe asta, peste asta. Fără des eu acum văd cu oamenii care lucrez lucrurile astea când, mai ales când vrei să fii tu, să vrei să deschizi de anumite lucruri, să vrei să pui niște lucruri vulnerabile, ori vrei să începi ceva care într-adevăr e aproape de tine. Fii când trășești, așa ești frică, trec. Foarte greu, dar fiecare trec din trânsă. Și este așa o vorbă, cineva spunea, am citit la un autor care eu îl urmăresc, spune că dacă nu te simți, dacă într-un moment simți, făcând ceva, te simți că ești gol, dezbrăcat cu chelea și rușine, că starea asta înseamnă că faci ceva care merită, care e tău, știi? Și mă gândim la asta și tot nu mă aștept. Tu ai citit în cărți, dar nu știi cum asta exact, să pui în practică. Eu am citit cum să not, dar niciodată n-am notat, știi? N-am sărit în iaz. Și fix așa, da, după asta parcă așa e că asta a fost o acceptare de mine, așa care eu ascundem, în fel, știi? Și asta a fost foarte, foarte adânc, foarte puternic pentru mine, că m-a schimbat radical, e că faptul ăsta, care după asta a publicat cartea și e că lucrul ăsta a făcut foarte multe schimbări și a creat interesul meu să mă duc încolo. Mulți au început să scrie, a întrebau, de acum, și am început să dau niște ajutor la unul, niște sfaturi, niște cum fac a doua, și am văzut că oamenii... Interes există. Interes există unul, așa, doua, la dâns și schimbările, înțelegi? Ei îmi spun, și parcă eu să fac ceva cu asta. Într-un fel, povestea ta nu e unică, de fapt, au trecut mai mulți oameni prin ea, dar nu știu exact ce să fac cu tot. Exact, prin ce trec. Da. Și până și nu am expus asta, nu am eliberat asta, nu știu cum... Eu parcă nu eram așa, nu eram eu, și parcă eram într-un fals. Și ca atare, e că succesul ăla care eu al trăiem atunci, aș spune până atunci, succesul ăsta financiar, succesul ăsta care eu nu ne-l visam, era așa mai, aș spune că era o perioadă întunecată pentru mine. Deci că eu eram pierdut, aveam tot în afară, dar nici înăuntru.